În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pacea să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Iubiți credincioși, toți cei care sunteți în comuniune cu noi, prin intermediul televiziunii sau radioului sau internetului, continuăm catehezele despre Sfânta Liturghie și începem ca de fiecare dată cateheza din seara aceasta, invocându-L pe Duhul Sfânt cu lumina și cu darurile sale, ca să putem înțelege cât mai bine taina Sfintei Liturghii. Cele drepte și să ne bucurăm totdeauna de mângâierea Lui. Prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Acum vă rog să vă așezați, cei puțini care sunteți aici în catedrală și cei de acasă, vă așezați în fotoliu, pe scaun, să urmăriți cât se poate de comod, dar cu mare atenție, aceste cateheze despre Sfânta Liturghie. Suntem la a noua cateheză despre Sfânta Liturghie. Sfânta Liturghie, să ne reamintim, are două părți principale. Liturgia Cuvântului și Liturgia Euharistică. Acestea sunt precedate de riturile așa numite introductive și se încheie cu ritul final, amândouă desfășurându-se aceste rituri la scaunul prezidențial sau, în cazul episcopului, catedra. Celelalte, reamintim, liturgia cuvântului se desfășoară la pupitru sau ambon, iar liturgia eucaristică la masa de jertfă. Noi am ajuns la finalul rugăciunii eucaristice din cadrul liturgiei eucaristice, după marele Amin, care încheie rugăciunea eucaristică, urmează ceea ce vom vedea în seara aceasta la cateheză. Pentru că liturgia eucaristică nu se termină cu rugăciunea eucaristică, rugăciune despre care am văzut că este cea mai frumoasă, cea mai măreață rugăciune pe care
o poate face omul pe pământ, pentru că este rugăciunea făcută în cadrul Sfintei Liturghii și făcută în numele Lui Hristos, cu Hristos, spre slava și lauda Tatălui Ceresc în Duhul Sfânt. Această rugăciune eucaristică, deja noi am analizat-o bucățică cu bucățică și care, vă spuneam, se încheie cu marele Amin, la finalul doxologiei mari. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată Atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Și poporul răspunde acel mare Amin, care este cel mai important răspuns pe care adunarea sau poporul participant la liturghie îl dă în cadrul acestei jertfe preasfinte, Amin. Cel mai scurt cuvânt, dar cel mai important, care înseamnă așa să fie, o concluzie nu numai a doxologiei mari, ci o concluzie a întregii rugăciuni eucaristice, acel Amin. După acest Amin, continuă liturgia eucaristică, continuă cu așa numitele rituri ale împărtășaniei sau împărtășirii. În ce constau aceste rituri? Ne aducem aminte de la Sfânta Liturghie. Încep riturile acestea cu rugăciunea Tatăl nostru, urmată de o altă rugăciune, Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, după care preotul rostește rugăciunea păcii, încheiată cu gestul păcii, care acum în timpul pandemiei a fost omis, tocmai pentru a evita răspândirea virusului așa cum ni s-a cerut. Dar are importanța lui, vom vedea îndată. Și de asemenea rugăciunea sau acea cântare, că de multe ori se cântă, Mielul lui Dumnezeu, anticipat de, spuneam, gestul păcii, deci Mielul lui Dumnezeu și apoi împărtășania preotului, împărtășania sau împărtășirea credincioșilor. La finalul riturilor, rugăciunea de după împărtășanie. Astăzi, în seara aceasta, ne vom opri doar la momentele, să le spunem, pregătitoare ale actului împărtășirii, împărtășirii preotului și împărtășirii credincioșilor. Care sunt aceste momente premergătoare? Le-am amintit, le spun din nou, Tatăl nostru, rugăciunea Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, rugăciunea păcii cu gestul păcii, frângerea pâinii și Mielul lui Dumnezeu. Acestea sunt momente pregătitoare pentru actul propriu-zis al împărtășirii preotului și împărtășirii credincioșilor. Le vom lua la rând, dar mai întâi fac o introducere. Probabil că mulți dintre dumneavoastră ați auzit un imn foarte cunoscut în biserica noastră catolică, compus de Sfântul Toma de Aquino, un mare cinstitor și adorator al Sfintei Eucaristii. Imnul se numește în limba latină, că așa l-a și scris Sfântul Toma în limba latină, Lauda Sion Salvatorium. Are 24 de strofe. Este un imn extraordinar de frumos. Îl puteți găsi pe YouTube și cântat ca un cânt gregorian. Lauda Sion Salvatorium. Acest cânt, compus în anul
pe la anul 1264, a intrat în liturgie cu ocazia înființării sărbătorii trupului și sângelui Domnului. Vom avea în data această sărbătoare, noi creștinii catolici, am avut Paștele la 40 de zile înălțarea, la 50 de zile, adică duminica următoare, solemnitatea, am avut la 50 de zile rusaliile și duminica de după rusalii, duminica următoare, solemnitatea Preasfintei Treimi. În săptămâna de după solemnitatea Sfintei Treimi avem sărbătoarea sau solemnitatea inimii lui Iisus și următoarea săptămână trupul și sângele Domnului, în zi de joi. Solemnitate, sărbătoare marcată cu roșu în calendarul nostru, deci este o sărbătoare deosebită în cinstea Sfintei Eucaristii. Și la această sărbătoare apare acest imn compus de Sfântul Toma de Aquino, Lauda Sion Salvatorem. Laudă Sionule pe Salvatorul, adică pe Iisus Hristos. Și aici remarcăm, pentru că avem în patrimoniul muzicii universale multe melodii compuse pentru strofa 21 din acest imn, care începe așa, Ecce Panis Angelorum, iată pâinea îngerilor, adică Eucaristia. Iisus prezent sub chipul pâinii și a vinului și al vinului, așa cum vine El la fiecare sfântă liturghie și apoi ni se oferă ca hrană la ospățul eucaristic. Ecce panis angelorum, factus cibum viator, cibus viatorum, vere panis filiorum, non mitendus canibus. Adică, traduc, iată pâinea îngerilor, făcută hrană pentru cei care sunt în călătoria vieții pământești, viatorul. Vere panis filiorum, adevărată pâine a fiilor, adică a noastră, a oamenilor, copiii lui Dumnezeu. Non mitendus canibus, nu de aruncat la câini, că este pâinea vieții veșnice. Cum spunea Iisus în minunatul discurs despre pâinea vieții la Cafarnaum, în sinagoga din Cafarnaum, eu sunt pâinea vieții, cine mănâncă din această pâine va trăi în veci. Și Sfântul Toma, care, ziceam, a fost un mare adorator al Sfintei Eucaristia, compus, inspirat de Duhul Sfânt, acest imn minunat care a rămas și va rămâne mereu ca o perlă, ca o comoară în biserica noastră. Lauda Sion Salvatorem. 24 de strofe, a 21-a pusă pe melodii frumoase, Ecce Panis Angelorum, iată pâinea îngerilor, pâinea fiilor, adică a noastră. Sfânta liturghie, atunci vine Iisus sub chipul pâinii și al vinului și ni se oferă ca hrană. Iar aceste rituri ale împărtășanii au menirea să ne pregătească pentru momentul potrivit în care și preotul se împărtășește și credincioșii cu sufletul curat se apropie de masa Sfântului Altar pentru a se împărtăși și ei, iar ceilalți pot face împărtășania spirituală, așa cum v-am recomandat în timpul pandemiei, când nu puteați veni dumneavoastră la biserică. Meditând asupra rugăciunii eucharistice și a jertfei pascale a Mântuitorului, am putea crede că totul s-a terminat cu acel grandios amin. Dar nu s-a terminat acolo liturgia eucharistică. Am putea avea impresia, deci, că odată cu acest amin s-a încheiat liturgia și putem merge acasă. Nu.
urmează partea ospățului, că liturghia nu-i numai jertfa lui Hristos, reînnoirea jertfei de pe Calvar, dar este și ospățul pe care El ne-l oferă și la care ne invită să mâncăm și să bem trupul și sângele Său. Deci reținem acest aspect de ospăț, nu numai de jertfă a Sfintei Liturghii. Iisus, ne amintim de la cina de taină, a frânt pâinea și a dat-o ucenicilor Săi, la fel a făcut și cu potirul. Riturile împărtășirii corespund acestei ultime acțiuni a lui Iisus Hristos. A frânt pâinea și de aceea v-am spus că în aceste rituri intră frângerea pâinii, ca să ne aducem aminte de frângerea pâinii de la început. Așa numeau creștinii, primii creștini, Sfânta Liturghie, frângerea pâinii. Iisus a frânt pâinea și a dat-o, apoi a oferit potirul și l-a dat ucenicilor prezenți la cina de taină în seara din Joia Sfântă. Putem însă afla un răspuns și mai profund legat de semnificația trecerii de la jertfă la ospăț, în sensul că iubirea, că jertfa aceasta este jertfa lui Iisus, actul suprem de iubire a lui Hristos față de noi. Așa de mult ne-a iubit Iisus încât și-a dat viața pentru noi murind pe cruce. Și noi actualizăm această jertfă la fiecare sfântă liturghie, memorial, vă aduceți aminte că v-am explicat. Ei, această iubire dusă la extrem, la sacrificiul vieții lui Iisus, presupune mereu și împărtășire și comuniune. De altfel, întâlnim și în viața noastră acest lucru, iubirea pe care vrei să o manifesti cuiva, te împinge ca să o împărtășești, îl inviți, cum se întâmplă, ca să facem asemănare. Un băiat care iubește o fată cu adevărat și ține la ea, o invită să-i dea o înghețată, să-i dea o prăjiturică sau chiar să ia cina împreună și așa mai departe. Iubirea, în cazul lui Hristos, presupune și împărtășirea, comuniunea. Acest lucru este valabil pentru orice autentică experiență umană a iubirii. Dar la Sfânta Liturghie noi trăim experiența dumnezeiască a iubirii. Riturile împărtășirii, pe care le vom analiza îndată, ne descoperă calea privilegiată prin care iubirea preasfintei și dumnezeieștii trăini intră în viețile noastre ale oamenilor care credem în Tatăl, în Fiul și în Duhul Sfânt. Intră în viețile noastre. Cum? Prin ospățul trupului și sângelui Domnului. Luați și mâncați, luați și beți. Și va veni momentul exact de la liturghie când și preotul și cei pregătiți mănâncă trupul lui Iisus și beau sângele Lui. Împărtășirea iubirii dumnezeiești are loc așadar prin acest ospăț. De aceea liturghia se mai cheamă și ospățul Domnului. Jertfa Domnului și ospățul Domnului. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu în el. Ioan 6, 56. Iubirea divină dovedită pe cruce ni se oferă în maniera cea mai concretă, tocmai la masa Domnului. Fericiți cei chemați la ospățul Domnului, la masa Domnului. În Sfânta Scriptură, ospățul este printre principalele simboluri ale comuniunii omului cu Dumnezeu, ospățul. A fi împreună părtaș la aceeași masă manifestă tocmai comuniunea, apartenența reciprocă, prietenia sau ospitalitatea, iertare,
ci chiar alianța cu Dumnezeu. Hristos a trăit din plin acest simbolism al ospățului, că după templu și sinagogă, Iisus mergea la templu, cel puțin o dată pe an, la sărbătoarea Paștelui, că știm că acolo la 12 ani l-au prăpădit părinții. Și după 3 zile de căutare l-au găsit acolo, la templu. După templu și sinagogă, momentul acesta al mesei reprezintă locul în care Iisus oferea oamenilor hrana iubirii lui Dumnezeu față de oameni. Și tocmai pentru că a vrut să rămână într-o comuniune nu doar simbolică, ci efectivă și reală cu ucenicii săi, a ales să ne ofere memorialul jertfei și învierii sale printr-un ospăț în care ni se dăruiește cu trupul și cu sângele său. Așadar, ca introducere, partea finală a liturgiei eucharistice este formată din aceste rituri care îi pregătesc pe credincioși, dar și pe preoți, să se împărtășească cu Sfânta Eucharistie. Asta e menirea lor, acestor rituri, începând cu Tatăl nostru, ca să se ajungă la momentul acela de unire directă, intimă, cu Hristos, primindu-L în sufletul lor, sub chip de pâine și de vin. Această ultimă parte cuprinde, și le luăm acum la rând, mai întâi Tatăl nostru. Rugăciunea Tatăl nostru este numită și rugăciunea domnească, de la Dominus, rugăciunea Domnului. Care Domn? Iisus Hristos. Pentru că El ne-a învățat-o. Este rugăciunea, noi am spus de atâtea ori și o considerăm cea mai frumoasă rugăciune, dar atașată aici de minunată rugăciune, care am spus că e realmente cea mai importantă rugăciune de la Sfânta Liturghie, rugăciunea eucharistică. Exact la finalul ei, după acest mare amin, urmează rugăciunea învățată de Iisus, Tatăl nostru. Și aici vorbim despre curajul de a spune Creatorului Tată. Preotul începe așa, una din formule, că sunt mai multe: îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune. Îndrăznim. Într-adevăr, este un mare gest de îndrăzneală, de curaj pentru noi muritorii să-L numim astfel pe Dumnezeu cel atotputernic, Creatorul cerului și al pământului, pe Cel care locuiește într-o lumină de nedescris, de necuprins, pe Cel de la care provin toate și către care toate se îndreaptă. Este un mare act de curaj, de îndrăzneală să-i spunem noi, mititeii atotputernicului, să-i spunem Tată. Și știm ce înseamnă Tată, că toți avem un Tată pe pământ. Ce ne îngăduie nouă să avem o astfel de familiaritate cu Atotputernicul, cu Creatorul Cerului și al Pământului? Ce ne îngăduie nouă să avem o încredere așa de mare în Dumnezeu și să-L numim Tată sau Tăticule? Doar comuniunea noastră cu jertfa lui Iisus Hristos și prezența Duhului Sfânt, pentru că v-am spus că prin puterea Duhului Sfânt pâinea și vinul devin trupul și sângele lui Iisus Hristos, deci comuniunea noastră cu jertfa lui Iisus și prezența Duhului Sfânt ne permit nouă să avem îndrăzneala aceasta, să ne adresăm Creatorului Cerului și al Pământului, spunându-i Tată, Tatăl nostru. Atenție, Iisus, când ne-a învățat să spunem rugăciunea aceasta, nu ne-a învățat să spunem Tatăl meu, Tatăl nostru.
era Tatăl lui Iisus. Este, ne învață Iisus, și Tatăl fiecărui om, creatura lui Dumnezeu. Tatăl nostru la plural, la fel partea a doua, pâinea noastră, nu spune pâinea mea, pâinea noastră, nu Tatăl meu, ci Tatăl nostru. Tocmai de aceea a fost așezată această rugăciune la acest moment al liturghiei, imediat după rugăciunea eucharistică. După ce Hristos ne-a atras, cu alte cuvinte, la sine prin moartea și învierea sa, acum, cu puterea Duhului Sfânt, îndrăznim să-i spunem Creatorului, așa cum El, Iisus, ne-a învățat, Tată, Tatăl nostru. Prin această atracție spirituală, Hristos ne-a introdus în inima plină de milostivire a Tatălui Ceresc. Odată ajuns acolo, putem să-L chemăm, nu numai cu buzele, dar și cu inima, pe Dumnezeu, spunându-I Tată, Tatăl nostru, al tuturor. Tatăl nostru este unica rugăciune vrednică să stea alături de rugăciunea eucaristică, excelenta rugăciune, minunată rugăciune, cea mai frumoasă rugăciune a Bisericii, rugăciunea eucaristică. Rugăciunea Tatăl nostru merită să stea alături la finalul rugăciunii eucaristice. Locul acesta privilegiat derivă din faptul că însuși Mântuitorul a așezat pe buzele și în inima ucenicilor cuvintele acestei rugăciuni, fiind o adevărată sinteză a Evangheliei, cum o numea Marele Tertulian, rugăciunea Tatăl nostru, sinteză a Evangheliei. Are două părți, rugăciunea Tatăl nostru. Uneori, atunci când o recităm, o spunem și alternativ, când spunem rozariul sau în alte împrejurări, la liturghie o spunem toți odată, nu alternativ, preotul prima parte și credincioșii a doua parte, dar se poate spune și alternativ și o spunem de atâtea ori. La liturghie nu, o spunem toți, și preotul și credincioșii împreună, da capul al fine, Tatăl nostru și partea a doua, pâinea noastră. Prima parte a rugăciunii, putem spune că este un ecou al rugăciunii eucaristice, în care îl numim pe Dumnezeu Tatăl nostru, pentru că prin jertfa Fiului Său, noi am devenit fiii Săi, iertați și răscumpărați de Fiul cu literă mare, adică Fiul Său, Iisus Hristos. Și ne rugăm în această primă parte a Tatălui nostru să se împlinească voia Tatălui. Tată, facă-se voia Ta. Așa ne-a învățat Iisus să spunem. Să se împlinească voința Sa, ca toți oamenii să se lase atrași de iubirea Fiului și să fie mântuiți. Cum citim în prima scrisoare a Sfântului Paul către Timotei 2:4. Tot în această primă parte ne dorim ca numele lui Dumnezeu, Tatălui nostru, să fie sfințit. Sfințească-se numele Tău, să fie sfințit prin aducerea de mulțumire din partea tuturor celor mântuiți. Și tot în această primă parte implorăm venirea împărăției lui Dumnezeu. Vie împărăția Ta! Care împărăție? Împărăția dreptății, a iubirii, a păcii, a fraternității, a iubirii dintre oameni. Că așa le stă bine oamenilor, așa ne stă bine nouă tuturor să trăim aceste note caracteristice ale împărăției lui Dumnezeu. De aceea cerem Tatălui, vie împărăția Ta! Și facă-se voia Ta, așa cum o fac îngerii și sfinții în ceruri, așa să facem și noi voia Tatălui aici pe pământ. Și apoi începe partea a doua din Tatăl nostru, care este o rugăciune de cerere.
mod obișnuit noi, creștinii, când ne rugăm, aproape de cele mai multe ori începem cu cererea, Doamne, dă-mi, Doamne, dă-mi, ca niște pomanagii, cum vedeți când stau cerșetorii cu ușa, cu mâna întinsă la intrare în biserică sau în diferite puncte ale orașului, unde vine lume mai multă. Așa suntem noi în relație cu Dumnezeu, cu mâna întinsă și cerem, și știe Dumnezeu, și ne îngăduie așa, că suntem într-adevăr pomanagii, avem nevoie de pomană, de ajutorul lui Dumnezeu. Dar Iisus ne învață când vă rugați, nu începeți cu cererea, mai întâi lăudați-L pe Tatăl, Tată, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta. Și după aceea venim cu cererea. Trebuie să avem o leac de tact atunci când vrem să cerem de la cineva, de la un om mare, ceva și să avem izbândă de a fi ascultați. Nu mergem imediat, am deschis ușa, dă-mi, uite ce vreau. O salutăm frumos, mai punem, dacă avem tehnică, îl lăudăm un pic, spunem câteva cuvinte și avem șanse ca să obținem ceea ce vrem să cerem de la Dumnezeu, de la Cel pe care, la care noi mergem, să obținem ceva, aprobarea unei cereri, un dar și așa mai departe. Deci, Iisus ne învață rugăciunea în acest Tatăl nostru, rugăciunea noastră mai întâi trebuie îndreptată spre Dumnezeu, aducându-i cinste, preamărire, laudă și de asemenea să ne ajute să împlinim voința Lui. Și venim cu partea a doua, ca rugăciune de cerere, parte care ne ajută să ne pregătim în cadrul liturghiei pentru primirea Sfintei Împărtășanii, pentru că ce cerem noi Tatălui Ceresc, chiar de la început, pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o, dă-ne-o nouă astăzi, care pâine? Cred că de cele mai multe ori noi ne gândim la pâinea pentru stomac, mâncarea, fără de care, dacă câteva zile nu mâncăm, îndată dăm colțul, cum se spune. Avem nevoie de pâine, de mâncare. Prin acest cuvânt pâine, mai ales în cadrul Sfintei Liturghii, trebuie să ne gândim la pâinea vieții, Iisus, care a coborât sub chipul pâinii și al vinului pe altar și acum ne invită la ospățul Său, luați și mâncați. Pâinea aceasta, dă-ne-o, Tată, pâinea de toate zile, în fiecare zi dă-ne-o, mereu avem nevoie de ea. Și sigur, în acest cuvânt intră tot ce avem noi trebuință pentru viața trupului și pentru viața sufletului. Hristos însuși este pâinea noastră de fiecare zi, căci prin comuniunea cu El, viața noastră de fi se hrănește și crește. Rugăciunea ne ajută să ne apropiem de Euharistie și datorită cererii de iertare. Am spus, rugăciunea aceasta este în cadrul liturghiei pregătire pentru Sfânta Împărtășanie, pentru primirea lui Iisus sub chipul pâinii și al vinului. Cerem pâinea și ca să o primim cu vrednicie, cu demnitate, mai bine zis că vrednici niciodată nu putem fi, să o primim cu demnitate, cerem iertare, cine iartă nouă, Tată, greșelile, precum și noi iertăm. Într-adevăr, Sfânta Împărtășanie poate fi primită doar după ce am primit iertarea de la Dumnezeu și reconcilierea, împăcarea cu Dumnezeu. După această rugăciune, urmează rugăciunea pe care o spune numai preotul, mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele. Finalul lui Tatăl nostru se încheie, cine mântuiește sau cine izbăvește de cel rău, de cel viclean. Cine e cel rău viclean? Micheduță, diavolul, satana, dușmanul lui Dumnezeu și al nostru. Și adaugă preotul, Doamne, mântuiește-ne nu numai de satana, dar mântuiește-ne de orice rău, pentru că sunt atâtea rele la care ne împinge cel rău ca să le facem. Și preotul spune, mântuiește-ne, Doamne, de toate relele.
Această rugăciune este o ultimă rugăciune de cerere pe care o face preotul adresată Tatălui Ceresc. Este o adevărată rugăciune de eliberare de cel care stă la originea tuturor relelor, și anume Satana. De aceea este invocată tot în cadrul acestei rugăciuni și a doua venire a lui Iisus Hristos, așteptând speranța fericită și venirea, adică a doua venire vizibilă a lui Iisus pe pământ. El, Hristos, l-a învins deja pe diavol prin moartea și prin învierea sa și se va întoarce vizibil la sfârșitul veacurilor în slavă, cu putere mare, pentru victoria finală asupra răului și asupra morții. Și vedeți, la Sfânta Liturghie, preotul amintește în această rugăciune venirea aceasta a doua a Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Preotul îi prezintă Tatălui Ceresc nevoia lumii de a fi eliberată de cel rău și de toate relele care tulbură încrederea oamenilor în Dumnezeu și care îi împiedică să îl descopere pe Dumnezeu drept un tată bogat în milostivire. Împreună cu eliberarea de rele și de cel rău, preotul mai invocă în această rugăciune și darul prețios al păcii. Binevoiește, Doamne, a da pacea în zilele noastre. Ce mare nevoie avem de pace, de acea liniște, acea pace pe care Dumnezeu, numai El poate să ne-o dea. Să nu confundăm cu pacea lumii. Pacea mea vă dau vouă, spune Iisus, nu așa cum vă dă lumea. Și această pace o invocă preotul în rugăciunea de după Tatăl nostru. La rugăciunea preotului, așa cum știm, toată adunare, toți cei prezenți la liturghie, răspund printr-o doxologie. Doxologie înseamnă laudă, preamărire adusă lui Dumnezeu. Fie uneia din cele trei persoane, fie la toate trei persoanele, cum am văzut marea doxologie de la finalul rugăciunii eucaristice. Prin Hristos, cu Hristos, ție Dumnezeule Tată, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea. În toți vecii vecii ai marea doxologie. Mica doxologie este slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, care spunem noi de atâtea ori. Și iată, avem și aici o doxologie pe care o exprimăm când preotul termină rugăciunea Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne. E vorba de o aclamație de laudă și de preamărire adresată doar Tatălui Ceresc. Cum sună ea? Ne amintim. Căci a Ta, Doamne, este împărăția și puterea și mărirea în veci. Ce cuvinte frumoase și pline de adânc. Căci a Ta, Doamne, este împărăția și puterea și mărirea în veci. Că numai Tu ești cel mare, sfânt, drept, atotputernic, noi suntem mici. Recunoaștem prin această doxologie măreția lui Dumnezeu. Așadar, încheiem dialogul nostru cu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, dar și Tatăl nostru, fiind siguri că ultimul cuvânt în istoria vieții noastre și a întregului univers îi aparține celui care, cum spune Sfântul Paul, ne-a eliberat de sub puterea întunericului și ne-a strămutat în împărăția Fiului iubirii sale. Coloseni 1:13. Urmează rugăciunea păcii și gestul păcii. Aici avem al doilea rit pregătitor pentru momentul împărtășirii, a împărtășanii. Primul rit este Tatăl nostru cu rugăciunea de după Tatăl nostru, despre care m-am vorbit până acum. Al doilea rit de pregătire pentru primirea Sfintei Împărtășanii este tocmai această rugăciune a păcii și gestul păcii.
Că nu ne putem apropia de împărtășanie fără o pregătire cuvenită. Mulți se gândesc și spun așa, de eu cum mă împărtășesc? Care el niște rugăciuni acolo, sunt și rugăciuni speciale, le spuneam mai ales când liturghia era în limba latină și nu înțelegeam. Acum o înțelegem și în cadrul liturghiei avem această pregătire pentru primirea Sfintei Împărtășanii. Nu mai trebuie să facem altele din cărți. Dacă o facem pe aceasta, vedeți ce bogăție de conținut are pregătirea aceasta pentru Împărtășanii, începând cu Tatăl nostru. Dacă înțelegem, intrăm în tainele sfinte și rămâne doar momentul efectiv în care ne împărtășim după ce ne-am pregătit cu aceste rituri pregătitoare pentru primirea Sfintei Împărtășanii. Așadar, al doilea rit pregătitor este acest rit al păcii cu rugăciunea spusă de preot și gestul păcii. Acest lucru, dacă suntem atenți, ne impresionează foarte mult. Până în acest moment, la liturghie, preotul s-a adresat mereu prin cuvintele rugăciunilor din cadrul rugăciunii eucharistice, s-a adresat direct Tatălui sau către adunare, în folosul adunării. Iată, acum se îndreaptă în rugăciune direct lui Hristos, care îi coborâ deja sub chip de pâine și de vin. Și îi spune direct, preotul care trăiește cu adevărat liturghia, se uită la pâinea și vinul din fața sa, care sunt trupul și sângele lui Iisus, Iisus însuși prezent și spune direct, Doamne Iisuse Hristos, care le-ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, suntem greșitori și păcătoși, ci la credința bisericii tale. Știți că biserica este simultan sfântă și păcătoasă. Că mulți spun ce fel de biserică dacă atât să fac păcate și spun că aparțin bisericii. Da, pentru că biserica e formată din oameni și oamenii sunt păcătoși, greșitori. De aceea spune biserica este simultan sfântă și păcătoasă. Este sfântă pentru că ne este sfântul tuturor sfinților, fără de păcat, Hristos. Este Maica Domnului, sfinții care au ajuns în paradis, biserica triumfătoare, cum v-am explicat, dar e și păcătoasă pentru că e formată din oameni, noi toți, începând cu Papa de la Roma până la ultimul credincios, ne batem pieptul la începutul liturghiei și spunem că suntem greșitori. Și preotul în această rugăciune a păcii se adresează direct lui Iisus și îi spune cum ar sta de vorbă cu El, Doamne, Doamne Iisuse Hristoase, Tu ai spus apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pace mi-au dau vouă. Nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale. Și binevoiește ai dărui pacea și unirea, două lucruri extraordinare de care avem nevoie toți. Pacea și unitatea, care vin de la Hristos. Am spus că a doua numită epicleză, dacă vă mai aduceți aminte, are loc după prefacere, prin care îi cerem Tatălui să-L coboare pe Duhul Sfânt, ca El să realizeze unitatea, comunitatea, biserică. E, această unitate, eu cerem direct lui Iisus acum, dă-ne, Doamne, pacea Ta și unitatea. Să nu uităm că formăm o comunitate împreună. Noi formăm biserica. Avem nevoie ca Tu să ne ajuți să trăim această unitate și să trăim această pace pe care Tu ne-ai adus-o. Că Iisus la cina de taină așa s-a rugat, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, Ioan 14,27. Iar în ziua învierii, primul cuvânt pe care l-a spus Iisus apărând ucenicilor săi, care erau încuiați de frica iudeilor, a fost acesta, pace vouă, ca rod al învierii sale, ca dar al său, pace vouă. Și așa spunem și noi preoții când mergem la sfințirea caselor în locuințele dumneavoastră. Pacea acestei case, pacea lui Hristos. Meditând asupra acestui mister, apostolul Paul avea să exclame, căci El este pacea noastră.
adică Iisus Hristos, Cel care, citesc din Efeseni 2:14, a dărâmat zidul despărțitor, desființând în trupul său ura. Ura distruge pace. Ura provoacă dezbinare. Noi avem nevoie de pace, de liniște, de unitate. Și acestea sunt darurile lui Iisus. În timp ce ne pregătim să-i primim trupul sacramental, ne îndreptăm direct către Hristos și îi cerem această pace pe care El ne-a promis-o. Pacea mea o dau vouă. Și ne-a dat-o în ziua de Paște și ne-o dă mereu. Și acest lucru repetăm la fiecare Sfântă Liturghie, actualizând gestul păcii, pacea pe care Iisus ne-a adus-o. O implorăm și printr-un alt nume, acela de unitate, care tot Hristos înseamnă, pacea, tot Hristos înseamnă, alt nume. El este pacea noastră, El este unitatea noastră. Cu ajutorul Lui și puterea Duhului Sfânt, noi putem realiza unitatea și putem trăi în pacea lui Hristos, pacea lui Dumnezeu. Și după rostirea acestei minunate rugăciuni a păcii, preotul se îndreaptă către adunare și spune: pacea Domnului să fie pururea cu voi. Deci nu pacea să fie cu voi, pacea Domnului, pacea mea vă dau vouă. Și preotul spune: pacea Domnului să fie pururea cu voi. Așa de important este ca noi să avem pacea lui Hristos. Și poporul răspunde: nu numai cu noi să fie, Părinte, dar și cu Duhul tău și cu tine. Vedeți, acest dialog preot-popor, pacea să fie cu voi, cum am spus și la început, când am început să prezint liturghia, Domnul să fie cu voi. Nu un simplu salut, ci o vestire că Domnul este în mijlocul nostru și cu Duhul tău, nu numai cu noi, Părinte. Așa și aici preotul spune: pacea să fie cu voi și cu Duhul tău. Și urmează gestul păcii care, din nefericire, din păcate, cu mare durere, în acest timp nu îl putem exprima prin darea de mână, este un semn, dar nu-i singurul, putem să ne exprimăm dragostea frățească, pacea, unitatea dintre noi și prin alt gest. Ați remarcat că eu am folosit în ultimul timp, pentru a evita darea de mână, ca să nu transmitem microbul, noul virus, așa cum ni se cere și respectăm, ați remarcat că am spus printr-un alt gest, printr-o înclinare. Ați văzut cum alte religii își exprimă salutul, iubirea frățească, în felul acesta. Ați văzut. Tot un gest de prietenie, de pace, de împăcare, de unitate. Este un alt gest pe care îl putem folosi și noi în acest caz de pandemie. Atunci când preotul poate spune: dăruiți-vă pacea printr-o înclinare a capului, unul în față la altul, un semn de prietenie, de iubire. Vedeți? Dar e foarte important acest gest al păcii în cadrul Sfintei Liturghii. Ritul acesta presupune dimensiunea verticală, pacea cu Dumnezeu, unitatea, comuniunea cu Dumnezeu și pacea, prietenia, unitatea orizontală, adică cu semenii noștri, ca iubirea. Iubirea are două dimensiuni. Dimensiunea verticală, iubirea Dumnezeu-om, om-Dumnezeu, și dimensiunea orizontală, iubirea dintre oameni, dar pornind de la pacea, de la iubirea lui Dumnezeu. Numai cel care îl iubește cu adevărat pe Dumnezeu poate trăi cu adevărat iubirea față de semenii săi. Așa și pacea, cu aceste două dimensiuni, pacea și unitatea cu Tatăl, cu Dumnezeu, pacea și unitatea cu semenii noștri. De aceea ne dăm mâna, de aceea ne exprimăm printr-un gest dăruirea păcii. Prin acest gest noi arătăm că suntem frați și surori în Domnul. Aici aș putea face și o referință la ceea ce spunea Sfântul Părinte, că am celebrat recent luni, adică 1 iunie,
și un an de la vizita Sfântului Părinte Papa aici, în catedrala noastră și apoi în fața Palatului Culturii, pe scena de acolo, când vorbea Papa despre punțile dintre oameni, cărările care nu trebuie să fie, care trebuie să fie bătătorite, nu să crească burieni pe ele, adică să nu existe. Gesturi care creează punți, gestul păcii, creează punți de legătură dintre oameni. Și ceea ce facem noi în biserică, o să vedem la ultima cateheză, poimâne, că liturghia începe cu adevărat sau pusă în practică când ieșim din biserică. Încă un lucru, tot aici în cadrul riturilor împărtășaniei sau împărtășirii, frângerea pâinii. Ați văzut că părintele, celebrant, după ce spune dăruiți-vă pacea și o dă și el cu cei de la altar, frânge pâinea, rupe pâinea. De aceea și primii creștini spuneau la Sfânta Liturghie frângerea pâinii, pentru că frângeau pâinea și o dădea unul la altul, se împărtășeau din. Dar până și ajunge la momentul împărtășanii pe care îl vom vedea la ultima cateheză, ne oprim puțin asupra acestui gest de frângere a pâinii, trupul sfânt pentru a-i aduna la oaltă pe fiii Tatălui. Pâinea este frântă, amintind și frângerea lui Hristos, ca să ne se dea ca hrană, ca la cina de taină, frânt-o și a dat-o, să se bucure toți. Deja de la începuturile bisericii, cum citim în Faptele Apostolilor 2:46, unul dintre numele folosite de creștini pentru Sfânta Liturghie era frângerea pâinii. Acțiunea avea în sine o dimensiune foarte practică. Era necesar ca pâinea, devenită prin cuvintele lui Hristos și puterea Duhului Sfânt, trupul său sacramental, această pâine să fie frântă în mai multe părți pentru a fi distribuită. Noi avem în formă rotundă, în ciboriu, așa numit, o să vă explic eu, vasele sfinte, gesturile la încheierea acestor cateheze, pentru a fi distribuită. Când avem timp atunci când o dăm, ar fi mai semnificativ să avem o ostie mai mare și să frângem la fiecare ca să înțeleagă mai bine frângerea pâinii de la Sfânta Liturghie. O avem deja în bucățele rotunde mai mici. Dar gestul, ați văzut că îl face preotul în cadrul Sfintei Liturghii. Gestul a fost imediat perceput și în dimensiunea sa profundă. Pâinea pe care o frângem nu este oare împărtășirea cu trupul lui Hristos? Citesc din 1 Corinteni 10:17. Pentru că este o singură pâine, noi cei mulți suntem un singur trup, căci toți ne împărtășim din aceeași unică pâine. Frângerea pâinii, ca toți să ne împărtășim din ea. Frângerea pâinii în mai multe părți devine așadar condiție premergătoare pentru ca noi, cei mulți, să devenim una, un singur trup, prin împărtășirea din unica pâine, Hristos, trupul lui Hristos. Frângerea pâinii a devenit așadar semnul unității tuturor, prin împărtășirea din unicul trup al lui Hristos, dar este și semnul iubirii jertfelnice, iubire jertfelnică a lui Hristos. Hristos s-a frânt pe sine, așa de mult ne-a iubit, s-a frânt pe sine, s-a jertfit pe sine și ni s-a oferit ca hrană. E semnul unității și semnul iubirii jertfelnice a lui Hristos și al iubirii fraterne dintre cei care se împărtășesc. Acest gest este săvârșit de preot așa cum atunci când frânge ostea în mai multe părți pentru a le dărui cel puțin unora dintre credincioși. Citim în normele din liturghierul mare care îl vedeți pe altar. În același moment, preotul pune iarăși un amănunt aici, frânge pâinea în două și apoi mai frânge o bucățică din pâine și o pune din pâinea care este trupul lui Hristos și o pune în
potirul unde este sângele lui Iisus Hristos. Și asta are o semnificație, un simbolism. Această bucățică de pâine pusă din trupul lui Iisus, pusă în sângele lui Iisus din potir. Și anume, vrea să semnifice unitatea trupului și sângelui lui Iisus Hristos în acțiunea sa mântuitoare. Cu alte cuvinte, în Sfânta Împărtășanie, îl vom întâlni pe Hristos cel viu și ridicat la dreapta Tatălui. Și în acest timp, corul, poporul, fie că recită, dar când liturghia este cântată, se cântă mielul lui Dumnezeu. El este mielul lui Dumnezeu, care s-a frânt, s-a jertfit pentru noi. Deci în timp ce preotul săvârșește aceste gesturi semnificative, adunarea cântă unul din cele mai frumoase și sintetice imnuri de la Sfânta Liturghie, mielul lui Dumnezeu, care ne aduc aminte de cuvintele lui Ioan Botezătorul. Atunci când Iisus a apărut pe arena publică și el avea să-și încheie activitatea sa de înainte mergător, îl arată și spune, iată mielul lui Dumnezeu, cu referință la mielul de jertfă de la evrei, când au fost eliberați din sclavia Egiptului, semnul eliberării lor din sclavie. Mielul jertfit cu sângele căruia erau unse ușile sau ușorii caselor în care se aflau ei, ca să li se cruțe viața și să poată merge în peregrinare prin pustiu până în țara Canaanului, să fie eliberați din sclavie, din robie. Acesta era Paștele evreilor, mielul jertfit. Și Ioan Botezătorul, când spune, iată mielul lui Dumnezeu, spune, iată-l pe acela care a înlocuit, avea să înlocuiască toate jertfele de animale, ale mieilor și ale vițeilor, și că așa erau jertfele în Vechiul Legământ, cu propria sa jertfă, cu jertfa vieții sale. Iată mielul lui Dumnezeu. De aceea am spus că acesta este unul dintre cele mai frumoase și sintetice imnuri de la Sfânta Liturghie, care se adresează direct lui Hristos, mielul lui Dumnezeu, adică tu, Iisuse, care iei asupra ta păcatele lumii, ai milă de noi. De două ori spunem și a treia oară, dă-ne nouă pacea, iarăși pacea, pacea Lui să ne-o dea. Avem nevoie de această pace. Evreii se salută, cum știți, shalom, când se întâlnesc, pace. Frații noștri protestanți, când se întâlnesc în adunarea lor și se întâlnesc între ei pe drum, așa se salută, pace, pace. Este pacea lui Hristos pe care o avem și noi la Sfânta Liturghie și de care avem nevoie pentru a trăi cu bucurie viața aici pe pământ atunci când avem pacea lui Hristos și trăim în unitate. Iată semnificația acestor gesturi, acestor rituri ale împărtășaniei ca pregătire pentru momentul propriu-zis al împărtășirii și preotului și a credincioșilor. Asupra lor mă voi opri la ultima cateheză de poimâine seară. Câteva întrebări pe care vă provoc să vi le pune, să ni le punem toți. O primă întrebare, care sunt cuvintele și gesturile care mă ajută cel mai mult să mă pregătesc pentru a primi Sfânta Împărtășanie? Gândiți-vă la ceea ce v-am explicat în această cateheză. Altă întrebare. Care este cea mai importantă cerere pentru mine în rugăciunea Tatăl nostru? Că avem partea a doua de cereri și sunt mai multe acolo. Fiecare se întrebe, care mă atinge pe mine cel mai mult dintre toate cererile acestea? Și a treia întrebare. Cum văd legătura dintre trupul lui Hristos oferit pe altar și mâna pe care o ofer celor de lângă mine la ritul păcii? Vă mulțumesc pentru atenție, vă împart acum binecuvântarea lui Dumnezeu și cu ea să ne trăim frumos și cu demnitate viața noastră creștină, alimentată mereu, mereu din Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Amin. Domnul să fie cu voi. Thank you.
Duhul Tău. Să fie numele Domnului binecuvântat. De acum și până în veac. Ajutorul nostru este în numele Domnului, care a făcut cerul și pământul. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Cateheza s-a încheiat, mergeți și trăiți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu.